Salutare! Astăzi o să vă arăt un obiect ce l-am descoperit la detecție. Am găsit o mărturie de botez chiar la începutul anului 2026, chiar pe 1 ianuarie. Am găsit o mărturie de botez cu date exacte și cu nume. Am găsit-o pe Sanda J. Eremie, o familie foarte importantă din România, o fetiță ce a fost născută la 14 august 1912. Eu voi încerca să-i găsesc familia și să-i înapoiez acest medalion. Rămâneți pe acest video pentru că este o poveste foarte interesantă despre această familie importantă din România. Pe spatele mărturiei de botez avem și nașul, Constantin Giani. Fetița a fost botezată la 30 septembrie 1912. Sanda, născută la 14 august 1912, în anul 1940-1941, de teama legionarilor, pleacă în Israel, ajutată fiind de consulul Marii Britanii, Doran. Într-un atentat anti-englez, Doran este omorât. Iar apoi Sanda se va stabili în Franța și în Anglia, unde va fi ajutată de soacra ei. Din păcate, Sanda moare în anul 1966. O poveste cu un final trist, dar o poveste foarte frumoasă, spusă de mine, pentru că am reușit să găsesc acest medalion. Vedeți ce înseamnă detecția de metale? Puteți găsi adevărate povești, adevărate obiecte importante, cum este acest medalion pe care l-am descoperit la începutul anului. Nu știu cum aș putea acum să-i găsesc familia ca să-i înapoiez această mărturie de botez, acest medalion. Aveți voi mai multe informații cum aș putea să fac acest lucru sau mai multe informații despre familia Eremie, Sanda. Știu că a fost o familie foarte numeroasă. Știu că părinții ei au fost miniștri de externe, deci o familie foarte importantă. Foarte frumoasă această poveste. Mă bucur că am reușit să găsesc acest medalion. Cred că este una dintre cele mai frumoase descoperiri ale mele. Am mai găsit cele 4 oale cu 10.000 de monede aproape, dar asta este ceva, nu știu, foarte frumos. Nu am cuvinte. M-a lăsat mască când am aflat aceste informații aseară. Și detecția de metale, vedeți ce frumoasă este, ce povești puteți descoperi. Super frumos. Stau și mă uit la el. O să încerc să-l bag într-o ramă, într-o capsulă, în ceva, ca să păstreze foarte bine. Și abia aștept să-i le înapoiez familiei. Mă scuzați dacă am avut emoții, dar e o poveste tristă. Acum stau și mă întreb ce căuta Sanda pe aici? Oare ce căuta prin această pădure? Și cum a pierdut acest medalion? Sau poate nu l-a pierdut Sanda. Poate a luat altcineva medalionul și a mers prin pădurea asta și l-a pierdut. Oare o fi venit pe aici prin pădure la plimbare? Oare o fi venit să îngroape ceva în această pădure? Că pe timpul ăla banii se îngropau. O fi venit cu familia ei să îngroape ceva pe aici prin această pădure? Foarte interesant. Cu siguranță voi reveni să mai caut pe aici diferite chestii, poate mai reușim să găsim obiecte ce au aparținut familiei Eremie. Haideți acum să vă povestesc cum a fost la detecție în acea zi. După ce am tot detectat prin pădure ore bune și nu mai găseam nimic, am avut un semnal ciudat, diferit de restul. Am zis, poate un fier ruginit sau cine știe ce resturi mai sunt pe acolo, găsisem numai gunoaie. Dar am săpat. Și ce să vedeți? Am scos din pământ o piesă mică, rotundă. Prima dată am crezut că e o medalie. Era murdară, oxidată și nu vedeam mare lucru pe ea. Am șters-o cu degetele și am observat că scrie ceva pe ea. În momentul în care am văzut anul și numele, mi s-a schimbat instant starea. Mi-am dat seama imediat că este vorba de o medalie.
Dar nu era o medalie, era o mărturie de botez. Am recunoscut-o pe loc, pentru că eu în trecut mai găsisem ceva asemănător, dar era de pe la anul 1890 și cu un alt nume. Doar că asta pe care am găsit-o eu părea foarte personal, adică scria și nașul pe ea. Cine a fost naș? Nu era doar un obiect vechi, era o bucată din viața cuiva. Ne-am bucurat toți, Ninel, eu. Am mai făcut câteva verificări prin zona aia, dar nu am mai găsit absolut nimic. Ziua se încheiase, așa că am strâns tot și am plecat spre casă. Cu gândul ca să o curăț și să aflu exact ce scrie pe ea. Doar că atunci când am ajuns acasă, m-am schimbat de haine, am aruncat pantalonii și am pierdut mărturia de botez, nu mai găseam. Pur și simplu dispăruse. Am întors buzunare la pantaloni, am tot căutat-o prin geantă, prin mașină. Nu mai găsisem. Pierdusem o poveste. După aproximativ o lună, ce să vedeți? Am avut norocul și am redescoperit-o. Era sub pat. Deci nu vine să crede, era chiar sub pat. Și atunci am zis gata, trebuie să o curăț. Și în timp ce o curățam, am intrat și pe live. Pentru că mi-am dorit ceva rar. Nu să păstrez piesa, ci să găsesc familia. Asta mi-am dorit. Să găsesc familia ei, ca să o pot returna. Și atunci începe partea cu adevărat incredibilă. Cu ajutorul colegului Cristian de la Asociația Dacia Crisius, am reușit să aflăm informații despre această familie și despre piesă. Numele era Sanda Eremie. Sanda era născută la 14 august 1912, iar botezul avusese loc la 30 septembrie 1912, naș fiind Constantin Giani. Și atunci am aflat ceva și mai important, familia Eremia nu era o familie oarecare, era o veche familie românească, originară din Săcelele Brașovului. Dar povestea Sandei nu se oprește aici. În anii 1940-1941, de teama legionarilor, Sanda pleacă în Israel împreună cu consulul Marii Britanii Doran, exact cum v-am spus la începutul clipului. Din păcate, într-un atentat anti-englez, Doran este omorât. Sanda se stabilește apoi în Franța și în Anglia, unde va fi ajutată de soacră. Sanda încetează din viață în anul 1966, din păcate. Și în momentul ăla am realizat că eu nu găsisem doar un obiect. Eu am găsit o urmă reală dintr-o viață adevărată, trecută prin vremuri grele, prin istorie, prin pericol, prin plecări și supraviețuiri. Vă dați seama ce am putut descoperi? Asta este frumusețea detecției de metale. Nu este despre monede sau cumuri. Este despre povești, aceste povești frumoase. Sper că v-a plăcut acest episod și această descoperire frumoasă. O să fiu atent să nu cad pe aici. Să-mi spuneți dacă ați vrea să vedeți o zi de detecție în această pădure, unde am găsit această mărturie de botez foarte importantă. Cu siguranță voi reveni în această pădure. Ia să-mi spuneți voi în comentarii dacă vreți să vin aici sau nu. Din păcate, este o pădure unde sunt foarte mulți urși, de-aia nu am rămas astăzi, pentru că mi-e frică de urși. Nu am nici spray de urs, dar data viitoare voi veni mult mai echipat și cu spray de urs, poate și cu Ninel sau Mihai sau un alt coleg, pentru că singur este foarte periculos și nu vreau să risc absolut nimic. A fost o poveste frumoasă și ne vedem data viitoare. Vă doresc o seară minunată, numai bine, pa, pa!